Mulțumesc și rog pe părinții protopopi să transmită preasfințitului Siluan din partea mea mulțumirile pentru binecuvântarea pe care au dat-o pentru acest eveniment de la parohia de aici, din această localitate, și cu acest gând personal, sincer, vă rog să-i transmiteți rugăciunea mea pentru dânsul, lângă mulțumire pentru binecuvântarea pe care a dat-o pentru ziua de astăzi, de a fi prezent aici, în mijlocul creștinilor de Mestre. Mă bucur în același timp pentru faptul că, iată, doi protopopi sunt aici cu preoții lor, deci cu ucenicii de slujire, și acest lucru este cât se poate de important. Și în același timp, sigur, mulțumire de rigoare, cum am făcut și azi dimineață, Părintelui dumneavoastră, Părintelui Paroh, Dragoș Ilie Petean, pentru efortul pe care l-a făcut de a organiza acest eveniment, această conferință și de a mă aduce în mijlocul dumneavoastră. Și acum ne ducem la temă. De ce tace Dumnezeu? Tema aceasta mi-a fost sugerată de către cineva, spunând: Părinte, am vrea foarte mult să auzim ceva și legat de faptul că în viața noastră Dumnezeu mi se pare că tace. De cele mai multe ori Dumnezeu tace în viața noastră și noi îl invocăm și îl strigăm și îl chemăm în ajutor și în rugăciune și el tace. Nu răspunde nimic. Cum să luăm aceasta? Avem atâtea episoade din Biblie în care îl vedem pe Dumnezeu că tace. Cum să înțelegem acest lucru? Mi s-a părut importantă cererea respectivă și am reflectat la ea și de aceea am și organizat la Cluj cu câțiva ani în urmă o conferință pe această temă. Apoi a fost solicitată în mai multe părți din țară și din străinătate. Același lucru a făcut și Părintele dumneavoastră. Din ceea ce l-am rugat să aleagă, a ales această temă pentru dumneavoastră. Așa că ne vom opri puțin asupra ei. Dar ca să mă puteți urmări mai bine, avem și un cuprins preliminarii. 2. Citirea lui Dumnezeu neînțeles. Ce înseamnă acest Dumnezeu neînțeles? O să vedem. Că de multe ori în viața noastră nu prea îl înțelegem pe Dumnezeu. Și cum îl putem pricepe? De cele mai multe ori ni se pare că tace Dumnezeu și o să vedem dacă tace. Apoi, întrebarea pe care, iată, tocmai am enunțat-o și o să vedem răspunsul la ea și, în final, câteva concluzii. Iubiți creștini, Dumnezeu în interogațiile personale. Ce înseamnă asta? În apelul pe care noi îl facem la Dumnezeu zi de zi. Ne rugăm seara, ne rugăm dimineața, ne rugăm peste zi și ne punem întrebarea cu toții, repet, cu toții ne-o punem. În interogațiile noastre, în modul în care noi îl interceptăm pe Dumnezeu în rugăciune. Deci asta este o altă problemă, ce este rugăciunea și de câte feluri este rugăciunea. Asta este o altă temă. Nu insistăm asupra ei. Noi suntem obișnuiți numai să îi cerem mai mult lui Dumnezeu, cu lauda Lui suntem mai puțin obișnuiți, cu mulțumirea, dacă suntem ascultați sau nu, dar mai departe cu rugăciunea aceea a inimii, a gândului, a minții. Adesea nici nu știm ce înseamnă, ce e adevărată rugăciune, rugăciunea minții. Adică cum rugăciunea minții? Asta spune Sfântul Pavel. Repet, nu insist asupra acestui lucru. Așadar, în rugăciunile noastre obișnuite, în interogațiile noastre adresate lui Dumnezeu, ne punem de cele mai multe ori întrebarea dacă El răspunde aici pe măsura așteptărilor noastre sau dincolo de așteptări. Cred că suntem puțini care am putea să răspundem că Dumnezeu ni se face cunoscut nouă pe măsura așteptărilor noastre.
Cred că cei mai mulți am putea să spunem nu, Dumnezeu nu ne se face cunoscut sau nu ne răspunde pe măsura așteptărilor. Așadar, e o întrebare pe care o pun și la care să reflectăm și vom vedea imediat că ceea ce spun aici, dacă în interogațiile personale Dumnezeu ne răspunde pe măsura așteptărilor sau dincolo de așteptări, zic pe măsura dezvoltării subiectului acestuia vom avea răspuns și la această întrebare. Acum aș vrea să mă opresc puțin, așa cum ați văzut, la tema aceasta extrem de sensibilă, citirea lui Dumnezeu cel neînțeles. Pe Dumnezeu nu-L înțelegem, să știți, iubiții mei, decât foarte puțin. Aș dori acest lucru să-L știți, să-L cunoașteți. Foarte puțin îl înțelegem noi pe Dumnezeu. Cel mai mult nu-L înțelegem. Și atunci, pe acest Dumnezeu neînțeles, uneori șocant pentru noi, extrem de provocator, Dumnezeul rugăciunilor noastre, al speranțelor noastre, al așteptărilor noastre, cum îl putem noi să-L citim? Și există nenumărate moduri de a-L citi pe Dumnezeu, dar eu am să mă opresc la un episod extrem de relevant pentru noi, în care episod putem fiecare dintre noi să fim și în acest episod, acest Dumnezeu, adică Iisus Hristos, Dumnezeu adevărat, s-a exprimat extrem de neînțeles, extrem de provocator pentru om, revoltător chiar. Și o să vedeți. Așa ni se pare nouă de multe ori acest Dumnezeu care ne rugăm, pe care îl avem în fața noastră, pe care nu îl înțelegem, extrem de revoltător pentru noi. Pentru că ne așteptăm la un lucru și răspunsul lui este altfel. Și aș vrea să-L vedem pe acest Dumnezeu Iisus, cum se manifestă față de om și de ce tace El, când tace, și să ne regăsim în episodul acesta fiecare dintre noi. Și atunci vom avea răspuns la întrebarea, tace Dumnezeu sau nu tace? Să ne grăbim să afirmăm că tace Dumnezeu în viața mea, să ne grăbim să-i spunem lui Dumnezeu și să-i strigăm, Dumnezeule, de ce taci? Cum adesea o facem. Să ne grăbim să spunem așa sau să încercăm să-L citim etapizat pe Dumnezeu, înțelegându-L din ceea ce nu-L înțelegem. Și mi s-a părut un episod extrem de relevant pentru noi și accesibil și pentru dumneavoastră. Este vorba de femeia cananeancă. Înainte de a vă arăta câteva etape de aici, câteva scene, ca să le înțelegeți mai bine, aș vrea să vă spun ce s-a întâmplat și despre ce este vorba. Dumneavoastră auziți această Evanghelie în taina Sfântului Maslu, chiar și în seara aceasta am auzit-o. Și am auzit și răspunsul dumneavoastră când mama a zis, Doamne ajută-mă. Dar despre ce este vorba? Iisus se duce cu apostolii într-un ținut neașteptat de apostoli, adică într-un ținut păgân, sirofenician, acolo unde erau păgânii. Iudeii credeau despre și afirmau despre păgâni că sunt niște câini. Ei nu sunt oameni. Păgânii pentru iudei erau animale. Nu sunt oameni. De ce? Pentru că iudeii erau politeiști, nu-L cinsteau pe Iahve al evreilor și evreii, dacă nu-L cinsteau pe Iahve, pe Dumnezeul părinților lor, care i-a strămutat pe ei, care a scos din robia Egiptului și a dus în țara făgăduinței, pe toți acești oameni care se închinau zeităților, mulțimilor de zei, politeiști fiind, ei socoteau rătăciți total, neoameni, animale, câini, așa-i numeau. Păgânii știau acest lucru. Păgânii care trăiau în jurul evreilor știau ce cred evreii despre ei. De aceea, între evrei și lumea păgână a fost o luptă teribilă. Apostolul Pavel a avut cel mai mult de lucru, să știți, în misiunea lui,
în această încercare a lui de a face pace între cele două lumi. De a aduce în Hristos cele două lumi, lumea iudaică pe de o parte și lumea păgână pe de altă parte. Extrem de ireconciliabile lumi. Iudeii nu-i suportau pe păgâni, păgânii nici așa pe iudei. Ei, într-un anumit moment, într-o zi, îi ia Iisus pe apostoli și merge cu ei în acest ținut. Îi imaginați? Nu știu dacă apostolii îi vor fi zis lui Iisus, învățătorule, unde mergem? Nu cred că l-au întrebat, pentru că nu știau probabil unde merg. Iisus mergea unde dorea El. Dar au o astfel de reacție, o să vedeți imediat, la un moment dat. În acel dialog sau monolog, o să vedeți și monolog și dialog, dintre Iisus și o beată mamă. Zdrobită de durere. Care avea o fiică bolnavă. Și cum este mama dezdrobită pentru copilul lui, nu poate fi acest lucru descris de nimeni. O știe numai mama, în durerea ei. Ei, Iisus ajunge într-un astfel de ținut și o mamă se apropie de Iisus. Și acum, iubiții mei, avem scena întâi. Scena întâi în care apare omul și apare Dumnezeu și să vedem reacția omului și a lui Dumnezeu. În scena întâi avem ca personaje aici o mamă și îl avem pe Iisus. Nu prea vedeți dumneavoastră, dar vă explic. Ei, această mamă și cu Iisus sunt personajele primei scene din tot acest episod. Și această mamă vine la Iisus și zice așa: miluiește-mă, Doamne, fiul lui David, fiica mea este rău chinuită de un diavol. Nu o să insist acum asupra modului în care această mamă îi se adresează lui Iisus, extrem de, aș zice eu, teologic. Îi dă lui Iisus niște nume, niște apelative. Kyrios, Doamne. Oios tu David, fiul lui David. Kyrios însemna în limba greacă, Doamne, stăpân al cerului și al pământului, creator. Oios tu David era omul speranțelor mesianice. Dar ne întrebăm acum, fiul lui David, de ce pe buzele unei păgâne? Foarte important. Și teologii, specialiștii, bibliștii nou-testamentari și-au pus și au scris despre acest lucru. De ce fiul lui David pe buzele unei păgâne? Când David nu a fost regele păgânilor. Sigur, răspunsurile sunt multe. Se pare că această femeie avea o așteptare mesianică într-un izbăvitor, ceva depășind nivelul de așteptare a lumii ei. Dar aceasta, repet, este o problemă a specialiștilor. Așadar, o mamă care îi se adresează într-un mod extrem de reverențios lui Iisus. Fiica mea este rău chinuită de un demon. Atât. Pe noi ne interesează. O mamă care spune lui Dumnezeu, în toată durerea ei, unde se găsește copilul ei. Și acum, cum răspunde Dumnezeu, adică Iisus, la strigătul încărcat de durere al unei mame? Nu știu dacă vedeți aici, e o linie și semnul întrebării, niciun răspuns. Adică întrebarea este, tace Dumnezeu? E un refuz? Iisus nu zice nimic. Nu ne putem imagina acest lucru. Adică o mamă strigă în durerea ei și Dumnezeu să tacă. Nu ne imaginăm. Desigur ne punem întrebarea de ce în prima scenă tace Dumnezeu. Iisus tace. Să fi fost tăcerea lui un refuz? Eu cred că pentru mama aceea, tăcerea lui a fost un refuz. Deci pentru mulți dintre noi, tăcerea lui Dumnezeu în anumite momente ale vieții noastre e un refuz. Mergem la scena a doua. Sigur, se poate vorbi pe acest episod enorm de mult. Mergem la scena a doua. Ia să vedem cine sunt personajele în scena a doua. Sunt apostolii și Iisus. Intervin acum apostolii. Se petrece ceva între scena întâi și scena a doua. Adică, femeia a strigat, probabil, în stăruința ei către Iisus să o ajute.
Și ce se întâmplă acum? În mijlocul lumii păgâne, pe cale, pe drum, se aude o femeie care strigă după cine? După niște iudei. Sunteți aici voi iudeii? Voi care ne socotiți pe noi câini? Ce ați făcut cu consăteana noastră? Cu această femeie de aici, mamă, care are un copil bolnav? Ce ați făcut cu ea? Și apostolii au sesizat momentul extrem de dificil în care ei se găseau. Adică ei, în orice clipă puteau să fie linșați de păgâni în momentul acela. Și vin la Iisus apostolii. Atunci și-au dat seama în ce situație se găsesc ei. Și vin la Iisus și zic, eliberează-o, că strigă în urma noastră, adică fă ce-ți cere, că strigă după noi. Și învățătorule, nu realizezi cât e de periculos pentru noi să strige această femeie păgână după noi? Nu uita, învățătorule, că suntem pe pământ păgân, nu pe pământ strămoșesc. Apostolii aici s-au găsit, s-au poziționat. Deci intră apostolii într-o stare totală de confuzie, intră în dialog cu Dumnezeu. Și Iisus, iată ce răspunde. Și de aici începe, pas cu pas, lecția lui Iisus, pe care o dă, o să vedem cui, vis-a-vis de tăcerea lui și de prezența lui în ținutul păgânilor. Și noi, până aici, la întrebarea care o pot pune, ne place acest Iisus? Răspunsul este nu. Mie nu-mi place acest Iisus din scena întâi. Și nu-mi place nici din scena a doua. A fost și o conferință, am ținut, puteți să o vedeți pe internet, ne place acest Iisus, la Casa de Cultură a Studenților din Cluj, 800 de oameni, mai bine, păziți și de jandarmi acolo, și în prima parte a conferinței, mai bine de o jumătate de oră, am spus că nu ne place de acest Iisus. Eu vedeam chipurile oamenilor, atât cât vedeam eu din sală, sala era în întuneric, eram eu luminat pe scenă, dar vedeam cât se putea vedea că erau extrem de nedumeriți oameni. Și spune acest profesor de teologie și preot că nu-i place de Iisus. Și am lăsat în suspans pe oameni până în punctul în care a trebuit să le arăt cum trebuie să ne placă Iisus. Nu cum nu ne place Iisus. Ei, până aici am putea să răspundem, nu ne place Iisus, pentru că, iată, nu răspunde unei mame, nu-mi place Iisus. Cum să nu răspund durerii unei mame? Apoi vin apostolii în degringoladă, simțându-se, și spun așa, fă ce-i trebuie, ce strigă, ce-ți cere, că e pericol pentru noi. Și el zice așa, nu sunt trimis decât către oile cele pierdute ale casei lui Israel. De ce am spus că nu ne place acest Iisus? Pentru că îl vedem favorabil apostolilor, iudeilor. Sunt trimis eu, am venit numai pentru voi, pentru iudei. Păi nu știm noi că Dumnezeu este al tuturor oamenilor, al întregii creații. Cum este un Iisus iudaic? Nu ne place un Iisus iudaic, numai pentru ei. Dar mă gândesc ce vor fi zis apostolii. Când Iisus le-a spus așa, nu sunt trimis decât către oile cele pierdute ale casei lui Israel. Eu mai spun la curs studenților și mai zic și așa, îmi imaginez situația în care se găseau ei, absolut normală. Poate că va fi venit Bartolomeu să-i spună lui Matei, Matei, tu ești iudeu ca și mine, ești evreu, îți place de învățătorul nostru? Și cred că Matei, cum să nu? Ai văzut că pentru noi a venit, nu pentru câini ăștia. Pentru noi este al nostru Iisus acesta. Mă gândesc că au discutat, dar să așteptăm, să vedem mai încolo. Intrăm în scena a treia. Să vedem care sunt personajele din scena a treia. Reapar personajele din scena întâi, adică mama și Iisus. Să vedem pe Iisus, iarăși Dumnezeu ce răspunde. Și mama zice așa, ea venind, îi se închina, adică s-a prosternat în limba greacă, asta este expresia, a căzut la pământ, s-a prosternat în fața lui și a zis, Doamne, ajută-mă. Atât am mai putut să spun. Deci o vedem pe mamă deja căzută la pământ
lovită de durere. Nu știm dacă i-a auzit aceste cuvinte din scena a doua. Nu știm. Dar un lucru era cert pentru ea. Iisus a refuzat-o. A tăcut la strigătul ei. Și acum se prosternează în fața lui Iisus, o vedem căzând la picioarele lui Iisus și mai poate să spună doar atât. Doamne, ajută-mă. Și să vedem răspunsul lui Iisus. Nu este bine să iei pâinea copiilor și să o arunci câinilor. Este la punctul culminant Iisus în provocarea Lui. Cum să-L poți înțelege pe Iisus care numește El însuși pe această mamă păgână câină? Adică nu iau pâinea copiilor mei spre care sunt trimis și să vă arunc vouă câinilor. De neînțeles. Nu ne place acestea. Și mă gândesc că apostolii vor fi zis din nou, uite, vezi că nu greșim noi când îi numim pe păgâni ăștia câini? Că nu sunt oameni. Uite, și învățătorul nostru a numit-o câine. E punctul culminant al lui Iisus provocator. Și de aici o să-L vedem pe Iisus dacă nu ne place în continuare. Ei, până aici, Iisus are o motivație a atitudinii Lui. El are un obiectiv pe care îl urmărește și pe care omul nu l-a înțeles. Dar cu fiecare atitudine a lui Iisus din această scenă, El îi învăța în primul rând pe apostoli, că de-aia s-a dus acolo. Și la întrebarea pentru cine s-a dus Iisus acolo, în primul rând pentru apostoli, dar și pentru acea mamă. Păi cum că până aici nu înțelegem nimic? Să vedem imediat. Deci până în acest punct, Iisus a tot învățat, atenție, Iisus a tot răspuns, Iisus a tot vorbit și apostolilor și mamei. Dar ei l-au înțeles total diferit. Deci Iisus n-a tăcut, deși El nu vorbește deloc. Sau nu vorbește cum s-a așteptat omul să audă de la Iisus, să-i răspunde Iisus. Și cu toate acestea l-a vorbit Dumnezeu într-un mod cu totul aparte. Dar omul nu l-a priceput. L-a văzut pe un Iisus neînțeles, numai că El nu era neînțeles. Și până aici le răspunde apostolul și o să vedeți imediat ce le spune. Mergem la următoarea scenă, scena a patra. Aici, la răspunsul lui Iisus, nu este bine să iei pâinea copilul, să o arunci la câini. Am chiar scris jignire, refuz, dar poate nu vedeți dumneavoastră, la jignire am pus două semne de întrebare, ceea ce poate nu e așa. Adică Iisus jignește, dar sunt semne de întrebare, o să vedem. Iisus nu jignește, Dumnezeu nu jignește, numai nouă ni se pare. E un refuz din nou, aici un semn numai de întrebare. Și mergem la scena a patra. Scena a patra, culminant. Și iată ce se petrece în scena a patra. Personajele rămân mai departe, adică mama și Iisus, și avem răspunsul mamei la ofensa aceea lui Iisus. Păruta ofensă. Nu este bine să iei pâinea copiilor sau arunci câinilor. Și ce răspunde ea? Puțin am fi răspuns așa. Eu trebuie să recunosc că nu cred că aș fi răspuns așa, nu cred că aș mai fi avut puterea să mai răspund așa. La o părută jignire la culme. Și ea zice așa, așa este, Doamne. Adică ce este așa? Iudeii sunt copiii tăi, pentru care ai venit. Știu eu că așa sunt în scrisul prorocilor numiți copiii, poporul tău, copiii lui Dumnezeu. Copiii tăi. Noi, față de cum ne manifestăm față de acest Dumnezeu creator, putem să fim numiți și câini. Deci este corect ce spui tu, accept. Așa este. Dar acum este important. Dar nu uita, Iisuse. Cu alte cuvinte, va fi zis mama aceea. Vreau să spun ceva. Eu accept provocarea ta, dar nu uita un lucru. Și vreau să spun eu.
Și câinii mănâncă din fărâmiturile care cad de la masa stăpânilor. Femeie extrem de inteligentă, cu o logică aparte. Mie, cu alte cuvinte, nu-mi dau o pâine. Nu-ți cer pâine. Dă-o copiilor tăi. Mie dăm o fărâmitură din acea pâine. E de ajuns. Adică ce spunea lui Iisus? Din harul tău și din puterea ta este pentru mine suficientă o fărâmă de putere. Un fragment de energie, de putere a ta. Și destul. Restul las-o pentru cine crezi tu că e mai important. Mie dăm o parte. În fața acestui răspuns, Iisus are o afirmație. Și acum se răstoarnă toate scenele de până acum. Se răstoarnă în sensul lor toate scenele. Și Iisus zice așa, acum vorbește Iisus cu ea. Și dă răspunsul. El care a tăcut sau n-a tăcut, a refuzat sau n-a refuzat, indiferent cum vrem să spunem, era corect până aici în aceste scene, acum îi zice Iisus așa, o femeie, mare este credința ta. Două lucruri îi spune. Mare este credința ta. Dar el, de fapt, nu-i vorbea ei. Ci cui vorbea Iisus? Apostolilor. Mare este credința ta, fie ție cum voiești. Și evanghelistul ne spune că s-a tămăduit fiica ei în ceasul acela, exact ce vă spuneam înainte, în clipa aceea, când ea și-a exprimat credința ei. Ei, această femeie, acest personaj biblic, poate fi tratat și poate fi caracterizat din multe puncte de vedere. Eu sunt convins că preoții dumneavoastră au analizat acest personaj când v-au vorbit la această duminică a Canaanencei din multe puncte de vedere, din multe perspective. Dar, ce înțelegem noi de aici? După refuzul lui Iisus, după jignirea lui, cum vrem noi să catalogăm atitudinea lui Iisus? Urmează ceva, și anume ce? Răspunsul final al lui Dumnezeu și Dumnezeu cel neînțeles până aici devine înțeles. Dar când devine înțeles? Când ai puterea să-L asculți până la capăt. Adică să-L asculți și cât tace și în tăcerea Lui. Mama n-a făcut stânga împrejur. Când a tăcut Iisus, când nu i-a plăcut răspunsul lui Iisus, n-a făcut stânga împrejur, a rămas acolo în stăruința ei în fața lui Dumnezeu, cel neînțeles. Numai că el era extrem de înțeles. Și îi spune așa, nu-i vindecată fiica ta, ea este cum tu vrei să fie. E diferență, iubiții mei, între fiica vindecată și cum vrea mama să fie. E diferență între un copil sănătos și acum ne vrem părinții pe copiii noștri. Și un copil care să se manifeste în viața ta, în viața lumii, cum vrei tu ca mamă și ca tată. Două lucruri total diferite. Sunt părinți atâția cu copii sănătoși din punct de vedere fizic, dar cu durere mare în suflet. Deci dovadă că nu sănătatea este satisfacția și împlinirea părinților, ci modul de a fi al copilului este împlinirea părinților. Și Iisus nu-i spune, du-te, am vindecat-o pe fiica ta. Nu. Mare e credința ta, du-te și să-ți fie ție fiica cum vrei tu. I-a dat mai mult mamei decât a cerut. Mama a cerut vindecarea, dar Iisus i-a dat mai mult. Vă rog să rețineți acest lucru. Iisus îi dă mai mult mamei decât a cerut ea. Când? Iisus dă mai mult omului. Dumnezeu îi dă mai mult omului decât cere omul. Decât știe să ceară omul, când îi dă acest mai mult? Când omul stă și ascultă și încearcă să-L descifreze pe acest Dumnezeu neînțeles din modul în care îi se arată, etapizat în viață, în pedagogia Lui. Dumnezeu nu răspunde imediat cum vrem noi.
El are o pedagogie. Și acum să ne întoarcem la pedagogia episodului. De ce a mers Iisus acolo? De ce a fost Iisus atât de neînțeles și pentru apostol și pentru mamă? De ce s-a dus Iisus acolo? E întrebarea pe care ne-o punem cu toții. Pentru cine s-a dus Iisus acolo? Iisus s-a dus acolo pentru apostoli. Sigur, și pentru mamă, pe care o dă exemplu. Dar s-a dus acolo pentru apostoli. Și de ce pentru apostoli? S-a dus acolo și le-a spus așa în toată tăcerea lui și în răspunsul lui, și acum vedem enigma răspunsului lui Iisus dezlegată. Când ei au jubilat, când au văzut cum le-a răspuns Iisus pe măsura așteptărilor lor, adică a mândriei lor, a egoismului lor iudaic. Și Iisus le spune așa, acum, indirect, de ce am venit eu aici, în ținutul ăsta în care voi v-ați simțit în nesiguranță și v-ați simțit în pericol? Pentru voi, și anume, voi apostolilor, tu Matei, tu Toma, tu Ioan, tu Iacob, trebuie să înțelegeți un lucru, oamenii aceștia nu sunt câini. La un moment dat Iisus spune tot într-un astfel de context, n-am aflat atâta credință în Israel, cât a aflat în rândul păgânilor. Deci am venit aici în ținutul păgân să vă arăt care e concepția voastră și am răspuns potrivit concepției voastre. Dar nu uitați, nu aceasta este concepția cu care voi trebuie să plecați în lume, să vestiți Evanghelia după ce eu o să mă întorc la cer, de unde am venit. Nu pe acești apostoli vreau eu, care să-i socotească pe alți oameni câini, purcați, animale. Voi nu puteți să ieșiți în lume cu astfel de concepție și să învestiți Evanghelia, că în Evanghelia mea nu este loc pentru astfel de caracterizări. Și acolo au învățat apostolii ce înseamnă lumea cealaltă pentru ei. Văzând un păgân cum a insistat în credința ei în Iisus, în Dumnezeu, la care ei nu se așteptau ca ea să apeleze. Iată, iubiții mei, de ce s-a dus Iisus acolo. Iată de ce a tăcut Iisus, iată de ce a refuzat, părut refuz al lui Iisus. De ce a jignit Iisus iarăși cu ghilimele de rigoare, cum nouă ni se pare. Iisus nici n-a tăcut, Iisus nici n-a refuzat, Iisus nici nu a jignit, ci a vorbit prin aceste moduri ale Lui de a se manifesta față de om ca omul să înțeleagă. Mai mult decât a înțeles până atunci. Și nouă, tăcerea lui Dumnezeu ni se pare odată refuz, nu ne-a răspuns. Ne refuză Dumnezeu. Odată ni se pare jignire, păi Dumnezeule, cât am postit eu, câte rugăciuni ți-am dedicat ție, câtă jertfă am făcut eu și niciun răspuns. Aceasta e o jignire a mea. Dumnezeu nici nu jignește, nici nu tace, nici nu refuză, ci doar, o să vedem în final, amână ca tu să înțelegi atitudinea și manifestarea Lui în diferite etape ale vieții tale, etape extrem de grele. De multe ori. Extrem de provocatoare. Extrem de greu de dus. Și El se manifestă ca tu să aștepți să înțelegi mai mult. Și scriu aici unde sunt liniuțele acestea, că răspunsul lui Iisus este prin tine pentru alții. Deci, prin acea mamă, răspunsul era pentru apostoli, ca ei să înțeleagă ceva mai mult din greșeala cu care vedeau pe oameni, și apoi răspunsul lui Iisus rămâne cu tine. Nici nu ne-am gândit vreodată la acest lucru. Că Iisus îți vorbește altora prin tine. Că tu ești instrumentul lui Dumnezeu prin care vorbește altora în modul în care tu nu îl înțelegi. În modul neînțeles pentru tine de manifestarea lui Dumnezeu. Dar în stăruința ta și dacă nu cedezi, răspunsul lui Iisus, al lui Dumnezeu de plin, rămâne cu tine.
dar a vorbit și altuia. L-a vindecat și pe altul. Iată un mod de a-L înțelege pe acest Dumnezeu neînțeles. La acest episod mă opresc aici și într-o partea ultimă a prelegerii mele, pentru că e enorm de mult de spus în continuare la acest episod și mergem la întrebarea: de ce tace Dumnezeu sau când tace Dumnezeu? Cred că am ales pentru dumneavoastră 3 împrejurări ale vieții în care Dumnezeu tace și tace atunci. Și trebuie să știm că atunci tace Dumnezeu și ce avem noi de făcut ca să nu tacă Dumnezeu. Acum, din aceste momente pe care am să le evoc, putem să învățăm că pe Dumnezeu îl putem noi face să vorbească. Și dacă El tace, tace datorită nouă. Și atunci, dacă tace datorită nouă, trebuie să facem ceva. Și aș vrea să ne oprim la un prim episod. Și spun aici, Dumnezeu tace când El este ocazional în preocupările noastre. Adică nu este în fiecare clipă, în mintea mea, în atenția mea, ocazional. Dacă este ocazional, sigur că El nu se manifestă decât și pentru noi tot ocazional. Dar noi nu vrem să se manifeste ocazional. Noi ne adresăm Lui ocazional, dar noi am vrea să fie în fiecare clipă cu noi. Nu se poate. Și aș dori să vă dau iarăși un exemplu biblic, nu ale mele, sunt exemplele, vedeți, nicio referință nu este la reflexia mea sau la filozofia mea, ci totul este de la Dumnezeu, din cuvântul Lui. Am să mă opresc la un text din Isaia 58:3-5. Nu dau textul înainte de a vă explica despre ce este vorba, că numai atunci puteți să înțelegeți textul. Poporul trecea printr-o situație grea și când poporul trecea printr-o situație grea, era îndemnat poporul de către oamenii lui Dumnezeu, adică de către profeți, în special la post, la rugăciune. Ca să fiți izbăviți din necaz, post întreg, rugăciune de plină. Și poporul făcea și nu făcea. Și la un moment dat, poporul i-a spus lui Dumnezeu: de ce să mai postim, dacă tu nu ne auzi? Adică el postea ocazional când trecea printr-o situație grea și el credea că face o înțelegere cu Dumnezeu, cum adesea înțelegem noi. Ne înțelegem cu Dumnezeu și spunem așa: acum, uite, săptămâna asta mă rog, săptămâna asta postez, săptămâna asta citesc niște acatiste, te rog să-mi răspunzi. Ca și cum ne-am înțelege, am face o înțelegere cu Iisus, o întocmeală cu Dumnezeu. Nu merge așa. Asta făcea poporul. Asta facem și noi adesea. Și Dumnezeu îi răspunde poporului. Și Isaia consemnează răspunsul lui Dumnezeu și zice așa: voi îmi spuneți mie că postiți și eu nu vă aud? Așa este, nu vă aud. Voi postiți și eu nu vă aud. Aveți dreptate. Dar iată de ce nu vă aud. Și acum o să vedeți de ce îi spune Dumnezeu poporului că nu-l aude, că tace. Pentru ce să postim, zice poporul, dacă tu nu vezi că noi postim? Pentru ce să ne smerim sufletul nostru dacă tu nu iei aminte? Adică nu ne asculți. Și Dumnezeu îi răspunde prin proroc: așa este. Da, nu vă aud și nici nu iau aminte la jertfa voastră. Dar de ce? Păi iată de ce. Pentru că în zi de post voi vă vedeți de treburile voastre. Explic imediat, foarte pe scurt. Îi asupriți pe toți lucrătorii voștri, voi postiți, dar vă certați, vă bateți cu pumnul, nu postiți cum se cuvine acele zile. Auziți? Ca să se aude glasul vostru sus. Deci prin post se aude glasul nostru sus. Dar iată de ce Dumnezeu nu l-auzea pe poporul care postea. Pentru că el o postea ocazional. E o situație grea, facem un pic de post, tu să ne asculți Dumnezeu, după care ne vedem de treburile noastre. Dar în timpul postului, adică când profetul îl îndemna pe popor să fie aproape de Dumnezeu, ce făcea poporul? Asta îi spune Dumnezeu. Își vedea de treburile lui.
Păi ce înseamnă asta? Că în zi de post nu trebuie să mergem la serviciu, să nu ne vedem de treburile noastre, de familie și așa mai departe? Nu, nici vorbă. În zi de post mergem la serviciu, ne câștigăm pâinea cea de fiecare zi, ne ocupăm de casa noastră, de familia noastră. Dar toată ziua și tot gândul în această perioadă e la Dumnezeu. Adică mergem la serviciu, dar până la serviciu îi spunem, Doamne, uite, astăzi ajun, astăzi postesc. Mergem la serviciu, lucrăm acolo, ceea ce trebuie să facem. Dar ne gândim la Dumnezeu și zicem așa, îți mulțumesc că poți să lucrezi, îți mulțumesc că mi-ai dat putere și poți să lucrezi. Deci tu lucrezi, faci ce trebuie, dar gândul este conectat la Dumnezeu. Așa mai departe. Și asta înseamnă postul împreună cu gândul la Dumnezeu, adică postul în care nu-ți vezi numai de treaba ta. Mergi cu mașina în parte, la serviciu, mergi în concediu și poți să-i spui lui Dumnezeu, arătându-i că nu-ți vezi de treaba ta în sensul că mergi în concediu sau mergi la serviciu și ești în mașină și spui, Doamne, mă duc în concediu, dar îți mulțumesc că m-ai învrednicit să pot să mă duc în concediu. Mă duc să mă odihnesc puțin, dar îți mulțumesc că m-ai învrednicit să stau într-o mașină, să pot să ajung acolo, etc., etc. Și asta e relația cu Dumnezeu când nu-ți vezi numai de treaba ta. Adică să ne vedem de treburile noastre, dar conectați la Dumnezeu. Asta nu făcea poporul. Și ce făcea poporul? În zi de post, el nu se gândea la Dumnezeu, făcea nedreptate. Deci când era îndemnat de popor să stea în relație cu el, el făcea nedreptate, se băteau, se certau, se înșelau, făceau nedreptate, etc. Cum se aude Dumnezeu asta? Deci pentru ei Dumnezeu era ocazional numai. Adică o relație de ocazie cu Dumnezeu și Dumnezeu nu răspunde atunci. Iată de ce nu răspunde Dumnezeu. Atenție la post, atenție la rugăciune, că noi putem spune că postim și ne rugăm și Dumnezeu nu răspunde, dar de ce? Pentru că o facem ocazional. Sigur, asupra acestui lucru se poate vorbi încă mult. Luăm un alt exemplu, când tace Dumnezeu sau când chiar nu răspunde. Când tu nu înțelegi că tăcerea Lui este pentru tine, ca tu să înțelegi ceva din tăcerea Lui și altul să înțeleagă din tăcerea față de tine. Iau un episod la care foarte puțin aș dori să vă atrag puțin luarea minte. Vorba de un episod în care Ioan Evanghelistul, numai el, descrie ce s-a întâmplat cu o femeie prinsă în adulter. O aduc cărturarii și fariseii la Iisus și potrivit legii lui Moise, cel care era prins în adulter trebuia ucis cu pietre. Adică omorât pe loc. Și o duc la Iisus și spun, uite, femeia aceasta a fost prinsă în adulter, ce zici tu? Uite ce ne spune Moise. Dar ei n-au venit sincer acolo la Iisus, ei au venit să-L prindă pe Iisus în cuvânt și să zică așa. Și atunci îl puteau condamna. Legea lui Moise zice să o omorâm pe asta. Dar el a zis, Iisus acesta, că asta ne-a frapat pe noi și ne-a revoltat pe noi în Evanghelia Lui, că este peste legea lui Moise, peste legea veche. El n-a venit să strice legea, a venit numai să o îmbunătățească. Și atunci, hai să vedem ce va face acum. Dacă nu respectă legea lui Moise, o să-i spunem așa, păi ești împotriva lui Moise, care a fost alesul lui Dumnezeu și a primit poruncile. Dacă nu o cruță, o să-i spunem, păi iată-i falsă Evanghelia ta. Ai zis că omul contează atât de mult, l-a egalizat cu iubirea lui Dumnezeu, păi iată că ai omorât-o. Și atunci, cu gândul ăsta au venit la Iisus, cu legea lui Dumnezeu, vă dați seama, că să-L ispitească pe Dumnezeu, să-L condamne pe Dumnezeu. Păi asta facem și noi de multe ori. Și Iisus n-a răspuns nimic. S-a făcut că scrie pe pământ. S-au ocupat atât de mulți specialiștii, au fost pagini întregi în care au scris
nou testamentari, profesori de Nou Testament, ce a scris Iisus acolo. Nu știm ce a scris. Am citit atât de multe lucruri. Dar de unde să știm? Că nu scrie nimeni și nu spune nimic ce a scris Iisus acolo. El se făcea că scrie pe pământ. Scria probabil ceva. Dar nu știm. N-a consemnat evanghelistul. Ne dăm numai cu părerea. Și haideți să vedem episodul. E penultimul. Cărturarii și fariseii au adus la el o femeie prinsă în adulter și punând-o în mijloc i-au zis: învățătorule, această femeie a fost prinsă săvârșind adulter. Acum e important. Moise, prin lege, ne-a poruncit ca pe unele ca acestea să le ucidem cu pietre. Tu ce zici? Adică respecti legea lui Moise sau nu? Răspunsul lui Iisus, răspunsul lui Dumnezeu. Iar pe aceasta o spuneau ispitindu-l ca să aibă cu ce să-l învinuiască. Iar Iisus, acum vedem răspunsul lui Dumnezeu, plecându-se în jos, scria cu degetul pe pământ. N-a zis nimic. A tăcut. Răspunsul lui Dumnezeu, răspunsul lui Iisus, tăcere. Mergem mai departe. Dar ei stăruiau, întrebându-l același lucru. Și el s-a ridicat și le-a zis. Acum răspunde Dumnezeu. Cel fără de păcat dintre voi, nu cei cu acest păcat, cel fără de păcat dintre voi, să arunce cel dintâi cu piatra asupra ei. Deci cine este drept, nu-i cu păcat, nu-i cu vină înainte lui Dumnezeu, să arunce primul piatră. Și iarăși, plecându-se în jos, scria pe pământ. A tăcut din nou. Dar când a tăcut? Pe fondul în care tăcerea lui trebuia să fie coroborată cu un răspuns al omului. Bun, nu mai zici nimic, taci, dar pe noi ne-ai provocat. Și ai zis, care este fără de păcat să arunce primul piatra. Cum să iau eu primul piatra să o arunc? Că sunt un păcătos. Deci a tăcut Iisus și a invitat pe oameni să cugete la ei. Deci iată, tace Dumnezeu și în timpul în care Dumnezeu tace, te invită să reflectezi asupra ta, asupra altuia de lângă tine. Și tu iei drept refuz al lui Dumnezeu. Nu, El tace un timp ca să-ți vorbească ție, ca tu să-ți vorbești ție din ceea ce El ți-a vorbit ție. Și tace. Și un timp nu apare în viața ta, tu iei refuz, tu iei tăcere. Dar te-a lăsat pe tine să reflectezi la tine însuți, ca să vezi răspunsul lui sau să înțelegi răspunsul lui. Ne-am gândit vreodată la aceasta? Că tăcerea lui în viața noastră de atâtea ori ar putea să fie o invitație la reflexie personală. Adică să stai de vorbă cu tine însuți, să înțelegi mai multe despre tine și s-ar putea fie să nu-i mai spui lui Dumnezeu ce ai spus înainte, fie să nu-i mai ceri ce ai cerut înainte. Iată când și de ce tace Dumnezeu. Și acum vedem răspunsul tăcerii lui Dumnezeu. Iar ei, auzind, mustrați fiind în cuget, au priceput. Mustrați fiind în cuget, ieșeau unul câte unul, începând de la cei mai bătrâni până la cei mai din urmă. Și a rămas Iisus singur cu femeia. Așa cum, când pentru alții a vorbit tăcând, și a avut răspunsul scontat Iisus, că toți au înțeles despre ce este vorba și au plecat. A rămas Iisus numai cu femeia. Dar cum îi vorbește Iisus? Nu tace. A tăcut și pentru ea un timp. Și spune așa. Femeia stând în mijloc, a rămas cu ea. Ridicându-se Iisus și nevăzând pe nimeni decât pe femeie, a zis. El a stat tot timpul cu ochii jos în pământ. Femeie, unde sunt părâșii tăi? Nu te-a osândit niciunul? Și ea răspunde, niciunul, Doamne. Și Iisus i-a zis, nici eu nu te osândesc. Dar, îți spun ceva. I-a zis așa, du-te, dar de acum, din momentul acesta, din momentul întâlnirii tale cu Dumnezeu, din momentul în care ai văzut că Dumnezeu a tăcut un timp și pentru tine și pentru alții,
din momentul acesta în care ai înțeles tăcerea Lui, să nu mai greșești. Atât a fost tot dialogul cu ea. Atât a fost toată învățătura tăcerii lui Iisus. Și pentru unii și pentru alții. Ultimul calup pe care îl iau ca reflexie pentru tăcerea, când tace Dumnezeu. Și spun acolo, când evlavia e practicată fals. Adică atunci când suntem duplicitari. Atunci când doar de formă ne găsim în relație cu Dumnezeu și în evlavia noastră cu El. Am să iau un text. Din Ieremia, capitolul 7, vedeți acolo câteva versete, 8, 10, 11, 16. Și iată despre ce este vorba. Iată voi, vă puneți nădejdea în vorbe mincinoase, din care nu aveți niciun folos. Voi ucideți, faceți desfrânare, furați și jurați strâmb. Cu alte cuvinte, ce face Dumnezeu prin profetul Isaia? Îi pune în față tabloul vieții lui, a poporului. Adică ascultau de multe ori pe profeții falși. Și iată ce comiteau. Și apoi, zice, nu spune Ieremia, spune Dumnezeu. Și apoi, după ce faceți toate aceste lucruri, veniți și vă înfățișați înaintea mea. Veneau la templu, veneau la Cortul Sfânt, veneau la templu și se rugau lui Dumnezeu după ce făceau acestea. Deci veniți și vă înfățișați înaintea mea în casa unde se cheamă numele meu. Și acolo mai și ziceți, noi ne-am ferit de a face astfel de urăciuni. Acolo și judecăm pe cel de lângă noi, nu pe mine mă privesc ce am auzit astăzi, pe cel de lângă mine, eu sunt absolvit de toate acestea. Este un alt episod biblic, dar nu ne oprim aici, acum la el. Și Dumnezeu îi zice așa acestui om care face aceste lucruri și apoi vine la biserică. În evlavie totală, să-i ceară lui Dumnezeu ajutor, se închină, este credinciosul, slujește lui și așa mai departe. Și spune apoi Dumnezeu, oare, peșteră de tâlhari este în ochii voștri casa mea, în care se cheamă numele meu? E înfricoșător textul. E înfricoșător textul acesta. Adică, voi credeți că casa mea în care invocați numele meu și voi faceți acestea, e o peșteră așa de tâlhari unde se adună toți în evlavia pe care voi o dedicați mie? Și zice, concluzia profetului a fost concluzia lui Dumnezeu. Așa că nu vă voi asculta. Nu vă voi auzi. Nu vreau mai mult să spun aici. Fie această scenă un punct de reflexie pentru fiecare dintre noi, dar să nu trecem ușor din vedere cuvintele lui Dumnezeu, concluzia lui. Așa că, dacă aceștia sunteți, nu vă aud. Tac în viața voastră. Concluzii. Am cerut, concluziile acestea vin din spusele unui om, un om de știință, care la un moment dat ajunge la concluzia vieții lui și pune așa, a rămas în literatura de specialitate, e dubios numele care a fost trecut, când e un om de știință, când un simplu creștin, nu e important cine a fost el, important este ce spune el. Și acestea sunt concluziile la tema noastră. I-am cerut lui Dumnezeu putere ca să poruncesc și El m-a făcut slab ca să învăț să mă supune. Deci, la polul opus, răspunde Dumnezeu, dar de ce? Are El logica Lui. I-am cerut lui Dumnezeu sănătate ca să pot isprăvi multe. Mi s-a dat boala ca să împlinesc lucruri mai bune. Nu prea ne place acest răspuns, dar iată, Dumnezeu nu stă un lucru ca să te facă să suferi, ci ca să poți să faci ceva mai mult. L-am rugat să-mi dea bogăție ca să fiu fericit și mi s-a dat sărăcia ca să rămân înțelept.
Cuvinte grele acestea, dar foarte pline de tâlc. Onoarea am cerut ca să fiu lăudat de oameni. Aici suntem cu toții pe primul loc. Am devenit umilit ca să simt nevoia ajutorului lui Dumnezeu. Concluzia finală. Dumnezeu nu tace, nu refuză, ci doar amână răspunsul lui, ca noi să înțelegem răspunsul lui, adesea mult diferit de așteptările noastre. Mai citesc o dată concluzia la tot ce am spus până acum. Dumnezeu nu tace, nu refuză, ci doar amână, ca noi să înțelegem răspunsul lui, adesea mult diferit de așteptările noastre. Priviți această concluzie. Reflectați la ea. Ce s-ar putea chiar din seara aceasta avem un răspuns altul la întrebarea: tace Dumnezeu în viața mea și a ta? Și ultimul slide pentru dumneavoastră în seara aceasta. Nu că nu aș răspunde la întrebări, mă gândeam acum, aș vrea să vă răspund și la întrebări, pentru că aveți cu siguranță multe întrebări. Am aflat că o parte dintre dumneavoastră unii sunteți mai departe. Dar poate că ar fi bine să reflectați și să stăruiți mai mult la cele care au însemnat concluzia, decât să trecem la alte subiecte care poate ar dilua din reflexia la acest subiect sau la această temă. Asta pe de-o parte. E propunerea mea. Dar pe de altă parte, nici nu știu cât am vorbit, n-am vorbit puțin și n-aș vrea să plecați toți și să rămân singur aici ca și un conferențiar, o spun aceasta peste tot ca să vă descrețesc frunțele la sfârșit. Un conferențiar nu știa nici cum să încheie. Și lumea a plecat. Și a rămas numai unul singur aici în față, cum ar fi Părintele Protopop. Și conferențiarul îi spune: îți mulțumesc tare mult că ai rămas să mă asculți până acum. Și el zice: n-am rămas să te ascult până acum, a rămas că eu urmez, dar în sală nu mai era nimeni. Așa că, da. Pune totuși. Mulțumim din suflet Părintelui Profesor Stelian Tofană pentru frumoasele învățături. Încă nu s-a terminat. A terminat Părintele acum, 2 ore și jumătate vorbesc eu. Bine? Cu glumele de rigoare. Așa, pentru că bunii creștini, în primul și în primul rând, trebuie să fie buni ascultători. Așa. La finalul acestei minunate seri duhovnicești, în care ne-am rugat pentru cei bolnavi și pentru noi, toți cei prezenți, iar mai apoi am avut parte și de învățături frumoase din partea Părintelui Profesor, nu-mi rămâne decât să mulțumesc Bunului Dumnezeu, pentru că o zi ca astăzi va rămâne pentru multă vreme în sufletele noastre. Este o foaie de istorie care cândva, peste o săptămână, un an, o lună, cine știe când, ne vom aminti de ea. Și ne vom aminti că Părintele ne-a pus să ne întrebăm în sufletele noastre anumite lucruri. Să ne trezim un pic la realitatea în care mulți nu mai suntem și, nu în ultimul rând, de fiecare dată când Dumnezeu tace și nu ne răspunde întrebărilor noastre, să ne întrebăm în sufletele noastre: de ce oare? Să reflectăm asupra acestor subiecte. Mulțumim încă o dată Părintelui Profesor Stelian Tofană pentru jertfa Sfinției sale,
pentru că și-a făcut timp în această perioadă a postului mare să ne onoreze cu prezența aici în bisericuța noastră. Mulțumim tuturor preoților prezenți, Părintelui Protopop Avram, Părintelui Protopop Verzea de la Padova și tuturor preoților care s-au stănit din toate protopiatele din împrejurul nostru pentru participarea la taina Sfântului Maslu și pentru prezența lor la această conferință. Nu în ultimul rând, vă mulțumim dumneavoastră tuturor pentru osteniala și răbdarea de care ați dat dovadă în această seară minunată.